Oare mă contrazice cineva când spun că este una dintre cele mai căutate mașini și în general în rândul sexului frumos? Îl avem în parc, este BMW X4 și am obținut exclusivitate, așa o să-l postăm prima dată pe TikTok. În cursul acestei zile o să-l vedeți și pe site-ul nostru dragulift.ro cu toate opțiunile de pe mașină. Bineînțeles, Euro 6 automat 4x4 2015 2.0 diesel, 19.999 de euro. Hai ceva la interior că e frumos rău. Așa arată un interior de X4 cu trapă, piele crem, încălzire scaune. Repet, opțiunile le vedeți și pe site-ul nostru pe dragulift.ro. Mașina se poate finanța în rate prin partenerii noștri de la TBI Bank, Banca Transilvania și Mogo în cazul în care figurezi cu probleme în biroul de credite. Așadar, BMW X4 2016 la 19.999 de euro.